Bun venit la un nou episod. Astăzi suntem în Doors, pe care știu eu codul. Acum l-am învățat codul. Sper că nu o să fim moriți de cel cu proști ochi. Ok? Apăsați și voi pe butonajul de like, subscribe. Deschide-te! Doamne ferească! Vedeți ochii ăștia proști? Înseamnă că eu o să fiu mort. Mort o să fiu. Oh, fai de capul meu. Bo, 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 bo. Toate costă Robux. Toate costă Robux de pe jocul ăsta. Nu vă supărați, dar știu eu codul. Vai, ce magie! Aici ai raș. Deschide-te! În numele lui Iisus Hristos! La revedere, pa! E fix în spatele meu, nu? Da. Sper că nu. 4, 9, 2, 8, 5. Ok? Sper că nu o să fim mâncați de cel prost. Da, e bun codul, femeie. Ce te bagi? Să nu-mi deranjezi codul. Ok! Femeia astăzi mânci omleta ei de ouă. Ai, că vine, Embush. Așa mă zic că îi cheamă cu Embush. Dar să știi că e bună de ouă. Femeia a murit, săraca! Dar nu vreau să mor. Sper că avem și cu Embush. Suntem în colinde. Colindători. Aia era o ciupiarcă, nu știu de ce. Iarăși am uitat cârligul. Haideți să vă arăt ceva aici. Să nu vă mai uitați la episodul ăsta. Haide, frate! Fugăreala e prea urâtă. Da, să pun un pic pauză și o să-mi șterg mucii. Gata, atât aici ne-am întors și aici o să vină țăgănelul. What? Deci noi și ce, Doamne, iartă-mă. Noi boi pe aici. Haide, bă! Că nu vreau să fiu mâncat de cel prost. Eu nu vreau să fiu mâncat de cel prost. Și aici o să iasă mâinile, că știu eu. Și sper că nu o să ne iei brațele lui. Încă vine. Nu mai vine. Embush. Da, mă speriam. M-a picăit. Jocul neapărat vrea să mă omoare. Pauză. Ne-am trezit cu botul nas. Botul bot. Plânge săracul. Aici o să vină cel cu șoseata. Și o să ne mânce creierii. Aici vine ăla cu șoseata și ne mâncă creierii din cap. Haide. Hai că sunt foarte supărat că n-am avut școală. Gata. Dansezi! Sunt foarte supărat. Că ușa se întoarce pe dos.
Iotel. Pe prost. Lul. Nu l-am văzut. Ok. Dă-i curentul ăla de 10 bani. 10 bani. Bine. Mă ascund. A trecut. Haideți să vedem și finalul. Cânt odată. Vă las pe voi. Și aici o să sară. Și o să zicem ce bună-i. Ce bună ar fi un loc. Dar de fapt... Yay! Am crezut cu el. Brațul lui. Vrei să spun el. Și o să mă duc aici. Alo? Deci mi-e frică. De ce m-a pus? Și dacă v-a plăcut episodul, papauci! Și dacă v-a plăcut episodul, de fapt, hai să mai câștigăm o dată, că de data asta vreau un lift. Hai că mă doare creierii. Că mi-a mâncat la creierii șoseata. Ok, ăia era normal și ăștia nu sunt normale, sunt ca în jocuri. L-a văzut. Voi dacă l-ați văzut, dați înapoi pe video. Eu l-am văzut. Dacă nu l-ați văzut, dați înapoi pe video. Are un ochi. La fel ca în jocul ăla la Dors. Mie-mi place dorsul ăsta. La dorsul ăla l-am câștigat de mult timp. Raș, mersi că mi-ai ținut ușa. Și la femeia aia nu știe codul. Să-i tot aici. Doamne! Ferească Sfântul Iisus Hristos. Hai. 4, 9, 2, 8. 8! Da, vrei să dacă mă împingi, creierul din tine ți-l spare. Nu e bun. Lasă-mă pe mine. Lasă-mă pe... Eu chiar că plec. Nu vă mai ajut. Lăsați-mă, vă rog, pe mine. Că știu codul. Nu strica codul, te rog. Nu mă împinge că te împing eu și spar creierii ăia. Bă, Doamne, ferească-mă, Sfinte. Cât de proști-s. Păi dacă nu m-a lăsat, v-am spus că știu eu codul, proștilor. Aoleu. Am murit din cauza de la handicapații ăștia mentali, că eu nu mai vreau să văd în fața ochilor mei. Eu nu mai vreau să văd în fața ochilor mei de proști ce îs. Nici nu mai vreau să vorbesc. Ce naiba, așteaptă-mă, mă! Nu te mai vreau să te văd în fața ochilor mei. De fapt.
Ai, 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 ce mă enervez. De pauză până câștig. De data asta spără el. E gata. El e ambuș. E clar rău. Ambuș o dus pe o dungă. Mai nu s-o dus pe o dungă la unul. Păiengene, Marvel și prietenii lui uimitori. Ura! Musical memory. No! Trebuia să fie cât un ochi. Păi nu. Adică te sparg în ochi. Nu văd nimic la soare. Dar de fapt văd la soare. Era să mă duc la Beckrooms. Iarăși. Acum văd. Ce naiba. Ce naiba. Poți să echile să te îngrași și naibai. Nu spart ăla cum trebuie și o să mor. A murit pe dracu. Să te duci naibei. Să te duci dracu de joc ce ești. Împuțit joc. De data asta o să-mi dau... Știți cât de mult o să-mi dau lumina? Până la final o să o țin așa. Și dacă mă doare ochii, dar tot o țin așa. Ok, să te duci drecului de prost. Să te duci drecu de prost. Că nu te va vrea să te văd în viața mea. Nici în dorsul ăla nu-l mai vreau să văd pe țiganul ăla. Iar... Nu știe ei doi coduri! Proști! Dați-vă că trebuie să fac eu codul. Nu. Păi dacă-i codul ăsta, e codul ăsta. Dacă nu-i cod, nu mai e codul ăsta să schimbați, eu mă arunc de pe geam. Nu vine să cred că au venit și naibii ăștia de proști. Ăla! Du-te, mă, în naibei! Nu se poate duce! Până câștig la telefon. Du-te, băi, naibii de ușă. Deschide-te. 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 Săraș, din partea mea, ușa n-ar, mi-ai deschis-o. Naibii. Nu te... Degeaba te uiți la cărți nebunule, că
să o pierd inima. Mă enervez. Dispare creierii ăla de... Cinci, măi! Bată-te, naiba! Patru, că urcolesc acolo până pe sufoc. Haide, bă! E bun. E nice. Ești ok, jocule? Sau faci cu creierii? Ha? Mă pricep și la asta. Ești, du-te în ăsta la dulap. Ești, du-te în ăsta la dulap. Ești, du-te în ăsta la dulap. Ești, ăsta, du-te, ăsta, du-te! Ești, încă o dată și de asta mai face. Asta. Uneori? Neee. Am uitat iarăși de Burghiu. Burghiu. Ce ciudat e că două uși deja vine. Nu? De data asta ai fugăreala? N-ai bine să te deschizi. Haide, bă, copile, copac. Nu te măi, naibii. Păi dacă Roblox-ul nu se pricepe la naiba să se ducă. Pauză.